Dacă n-ar exista succesele pe linie sentimentală și profesională, nu ne-am amintit de existența domnului Aoleu. A fugit nevinovatul cu banii. Unde ești? Unde ești? Dumnezeu e dezgolirea naturii de sensul ei material. De câte ori nu-mi ies afacerile, de câte ori femeile mă privesc cu dispreț, îmi aduc aminte de existența Domnului. Simt cum îmi cresc aripi. Din metafizică ar putea să iasă ceva. Iese destul de bine, încă nu pot să mă plâng. Absolut, 100% Providența TV. Alege veșnicia. 5, 4, 3, 2, 1.